It was at this moment that he knew. He fucked up. Rapido. Ah, fanculo. Împinge? S-a fugit curul. Eh? S-a fugit curul. Da. Da. Oh! Partito dietro. Sì. Frână. Dar l-a luat pe mașină sau? Nu. Ai luat pe cineva? Nu. Te-ai lovit? Nu. Asta e important. Eu fugit curul acolo. Te-ai lovit, Vasi? Nu. Sigur? Dar era Da. nume ce tare. Foarte bine. Bine că n-ai pățit nimic. Nu, că mi-a fugit aici. Dar e lui. E frâna pe oricot dinci. Frâna ce? Asta. Asta e la frână. Hai, pe spate. Nu. M-am pus o cazut. Stai că mi ridic. Nu, nici. Stai că trebuie să fie și piulița. Ia uite-o. E asta? E rupt. E de la voi asta? Asta, da. Asta e de aici. Și mai e aici o chestie, două. Eu fugit curul. Da, nu. Fugit curul. Când o luat, era mașina cu pințat. Ce ai făcut? Te-ai pințat. Da. Și s-a dus. Da, că ai văzut mașina. M-am găsit cu mașina înainte, nu? Este partito. E dietro. E Da, dietro, acum ma l'ho proprio e- visto. Acum ai E- făcut-o? Pe oricot dinci s-a rupt în interior. Nu, stai la pedalina de frână. Vai vedere. Fa vedere a me.